dimineața, 8:25, într-o zi a săptămânii de muncă. De data asta vreau să fac un test, în sensul în care să cronometrez timpul pe care îl fac cu BMW-ul GSA în trafic până la muncă versus cât aș putea să fac cu motocicleta de enduro, cu SVM-ul RS 300. Să vedem așa avantaje și dezavantaje, pentru că multă lume zice: domne, GSA-ul totuși e mare pentru traficul din București, că ocupă mult spațiu, că n-ai loc printre mașini. Iar o motocicletă mai mică decât asta am decât varianta de enduro, și care cred eu că este destul de potrivită pentru a face acest test, mai ales că mai ușoară și mai îngustă decât aia de enduro. Nici scooterul nu este câteodată. Suntem fericiți în trafic, ne certăm aici, ne punem frâne, de cine a claxonat. Da, e dimineață, oamenii încă nu și-au băut cafeaua sau toată cafeaua, și răspunsurile sunt bazate pe claxon și tonalități înalte. Am făcut loc, m-am băgat și eu mai nu foarte ortodox, dar nu sunt singurul, că și domnul din spate face tot același lucru pe care îl fac eu, dar eu barem să zic că am putut să eliberez locul, că sunt cu motocicleta și le fac loc. Însă n-are o problemă. Asta e. 12 grade afară, deci a început să se simtă toamna, așa că folosim manșoanele încălzite să ne bucurăm puțin de tehnologia de pe motocicletă. Deci până acum e 0-0, pentru că și într-o parte și în alta aș fi putut să mă bag. Aici e mai strânsă povestea. Tam-tam, avem loc la oglinzi. Tam-tam, avem loc și la oglinzile astea. Și deja s-a făcut verde, deci 1-1. Da, nu este un test perfect calculat, pentru că contează mult și zonele de semafoare și traficul, cum este în fiecare zi. Nu o să fie identic, dar doar așa, ca o referință. E verde și stăm pe telefon. Gata! Asta e o bucată aglomerată în care să zic că faptul că ești cu motocicleta poți să scutești un semafor, două, ajungi să fii primul. Din zona asta o să fac dreapta și să zic avantajul motocicletei cade puțin, pentru că nu merg în față. Am eu un traseu pe care îl fac spre Pipera de ani de zile. M-am obișnuit cu el. Adică e destul de greu să apară chestii imprevizibile pe aici. Da, mai prindem un semafor, mai prindem o cale ferată la bike-uri, dar doar atât. Domnul nu se concentrează. Politețe, frumos, domnul cu Audi l-a lăsat pe cel cu Volkswagen-ul, fac amândoi stânga și domnul cu Audi e cu telefonul în mână, dar în același timp e atent.
Asta nu-mi place când avem băieți care fac și ei stânga pe străduță, pentru că vor fi niște speed bump-uri. Ia uitați-vă, acolo i-a deschis ușa. Mamă. Asta aici a parcat. Ușor. Mamă, e panică totală. Asta nu-mi place aici, că pe speed bump-urile astea... Mersi! Wow, super tare băiatul! Facem stânga. Deci, dar ne dăm pe dreapta, că stăm cu camionul. Trebuie să deschidem curba. Haideți, Tesla. Am o Tesla albă lângă o altă Tesla albă. Ce coincidență. N-ați fi crezut. Frânăm, dar de ce frânăm? Dar nu frânăm, dar mergem încet. Avem la mașini electrice recuperarea One Pedal Drive, anume în momentul în care iei piciorul după accelerație, mașina recuperează și reîncarcă bateria. Și atunci există o frână destul de accentuată, fără să apeși piciorul pe frână. Acest spring face la fel sau nu? Și e liber. Hai să folosim puțin accelerația. Merge doar până la îndreptul Dubei, pentru că aici nu mai am loc. Da, probabil cu aia de enduro aș fi avut loc pe dreapta. Aici e 2-1 pentru enduro, ar fi fost. Bine, repet, condițiile de trafic nu vor fi identice, așa că experimentul e doar unul așa la nivel general. Trotineta trece pe roșu pentru că nu respectă semne de circulație. De fapt, n-au o problemă. Ne băgăm în spatele lui pentru că la fel o să mai avem un roșu pe care, bineînțeles, că îl trecem. Pam, pam. Și acum e verde. Vezi la porumbei. Ups! Ne asigurăm când trecem, nu ne uităm în telefon. Haide aici, băiatul de-al nostru. Fără barieră, ciudat, 8:34. Deci am făcut 9 minute de acasă până aici. În principiu media e cam de 25 de minute pe acest traseu cu motocicleta, dar e destul de mult influențată de bariera asta de la bike-ului. Așa, dă-i claxoane, dă-i claxoane. Ce vorbești, mă, așa, du-te, făi. Romaniacs, cum ar zice. Uite ce nervos e acum. Oho! A pierdut o secundă din viață.
Fă-l pe interior pe ăla cu Sandero. Mamă, ce strunează. Deja panică maximă. Ia uitați-vă la... Mamă, și ăsta îi semnalizează stânga. Ia uite-l. Dă-i pe linia continuă. Oare oamenii ăștia s-au trezit dimineața și au zis: astăzi e momentul, mă războiesc cu toți. Aia a fost, baby, asta la vista. Bau. Deci este o zi foarte frumoasă. Una bucată face dreapta și cealaltă bucată face dreapta, deci facem toți dreapta. Și în continuare Dockerul creează o presiune asupra mea. Iară claxoane. Cred că e o problemă, nu li s-au aliniat astrele. Pam, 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 pam. Bineînțeles că am scăpat de Docker? Nu pot să cred. S-a dus în dreapta. Pare rău pentru el. Hei, hei, hei. Ia să aprindem noi și faza scurtă, să nu mai mergem doar cu proiectoarele și luminile de zi, să fim mai vizibili în zona asta de trafic. Aglomerație destul de potrivită, să zic așa. O să vedem mâine de unde va fi. Oprim încălzirea în manșoane, pentru că oricum ne vom încălzi aici. Opa, așa, facem loc. Am trecut. Aici cu SVM-ul ar fi fost mai simplu, pentru că nu e atât de lat ghidonul și oglinzile sunt oricum sus. Suntem și noi vizibili, am fost vizibili. Aici nu suntem vizibili. Strângem. Și acum când ajungem în dreptul lor, mulțumesc. Unii se uită, alții n-au nicio treabă. Nu vreau să forțez, să mă bag, dacă mă lasă bine, dacă nu, pentru 30 de secunde în plus sau minus, nu vreau să creez presiune asupra șoferilor, plus că după aia începi și încep să-ți iei hate. Eine Volvo. Ia să vedem noi. Ia uite. Așa, dar nu mă vede. Perfect, perfect. M-a văzut. Mulțumesc. Mersi. Domnul cu BMW-ul. Avem loc. Butelii la domiciliu. Ne-a făcut loc. Tan, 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 tan.
Adică astăzi sunt și foarte bine poziționați. Avem momente în care chiar trec foarte ușor pe aici pentru că sunt aliniați unii în spatele altora. Dar astăzi a fost de... Au fost puși în zigzag, așa, aș zice unii, precum al boului, dar nu știu să mă exprim așa. And that's it. Oh, danke, spasiva. Și acum urmează bucata cea mai prietenoasă din viața mea, Petricaniu. O bucată de asfalt pe care mi-am petrecut zile întregi, luni întregi probabil la volan, în naveta pe care o făceam zilnic la birou. Cel puțin cu mașina stăteam câte o oră, dus, o oră întors. Stai așa că domnul s-a dat jos. Sper că nu se ia la bătaie, nu. Aici, pam, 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 pam. Și aici schimbăm ca să putem lua Petricaniu printre mașini. Gata. Decent. Verde, verde, verde. Verde, verde, verde. Verde, hai să lăsăm. Wow, wow, wow. Asta nu-mi place, când avem biciclist la bordură, motociclist la mijloc. Eu înțeleg pe șofer că nu știu în ce parte să mai stea. Tum, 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 tum. Biciclistul e pe val. Îl prind la urcare. Atât, eu m-am blocat aici. Gata. Mulțumesc. Tam, tam, tam. Mersi. Foarte tare băiatul ăla. E mare motocicleta, dar în același timp cred că e mai vizibilă. Uite aici. Dakar style. Și l-am prins pe băiatul cu bicicleta. Pam, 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 pam. Aici trebuie să ne aplecăm puțin. Aplecăm 270 de kilograme. Nu foarte mult, pentru că după aia o aplecăm pe mașină. Opa. Temperatura nu contează. Mulțumesc. Important este să scutim din trafic. Și am prins bicicleta. Opa. Vezi ce am zis eu? Exact ce povesteam. Am mai pățit-o și cu băieți cu scutere de la livrări, care tot la fel merg la dreapta, la bordură. Și chiar într-o zi am zis uneia să meargă în spatele meu, pentru că oricum nu mergeam mai repede decât mine și nu făceam altceva decât mașinile se mutau stânga-dreapta încercând să ne facă loc pe rând. Mulțumim. Mulțumim, Mercedes-ul a făcut loc BMW-ului.
pentru prima oară la nivel mondial. Pe bune, mesajul ăsta cu remote keep battery că este la 50%. Au trecut 2 ani de zile, înțeleg, sunt la 50%, dar mai lasă-mă peste un an și spunem că suntem la 25%, nu la 50%. Aha. Și cred că ne facem loc. Ia să vedem. Na. Ton. Mersi. Dacă te bagi în partea asta, nu faci altceva decât să mă ajuți. Așa, acum trebuie să schimbăm iară. Ne asigurăm ca să ajungem iară primul. Deci și 47, avem 22 de minute. Deci exact cum am zis, în 25 de minute facem traversarea distanței de acasă până la birou. Hai să plecăm că e verde. Am avut momente în care am făcut și mai puțin, adică cred că am scos 18-19 minute, dar n-am prins podul de la jumate, undeva de jos. Plus că pe aici au fost, nu știu, s-au aliniat astrele sau mașinile de așa natură încât am putut să trec mai simplu. Hai, du-te! Ai semnalizat, e dreptul tău. Eu mă descurc pe aici. Deci cam ăsta e timpul. 23 de minute. Rămâneți în continuare să vedeți tura și cu SVM-ul, să puteți face o comparație. Bună dimineața! Data asta, așa cum am zis, plec cu motocicleta de enduro spre birou. Să vedem dacă avem vreo diferență în zonă de trafic între GSA și asta. După cum am stabilit cu GSA-ul, e ok. Sunt anumite momente în care nu ajung să poți să intri, dar nici aici nu am o altă variantă, spre exemplu, pentru că mașina asta s-a băgat ciudat. Problema e că nu o să pot să mă duc în dreapta, nu am o accelerație foarte ok. Mulțumesc, nu e cazul. Mi-am dă și niște erori SVM-ul și din când în când îmi taie puterea, așa că nu voi forța sau nu voi băga depășiri cu ea. Merg într-o zonă de relaxare, să zic. Doar încerc să mă folosesc de dimensiunea
Sper să meargă ok. Aici, spre deosebire de ieri, a trebuit să fac slalom printre mașini. Acum nu, am prins semaforul și sunt primul, fără să fac nimic. Deci asta am zis și ieri, că traficul e diferit de la o zi la alta, de la o oră la alta. Menționez că am și anvelopele de off-road pe ea, plus motocicleta nu are ABS, așa că pe asfalt câteodată e bine să fiu mai, aș zice, timid. Da, deci nu merge în parametri. Ar trebui totuși să o... Cred că mă voi duce înapoi acasă cu ea. Pentru că nu o simt. Da, ne vom duce acasă. Nu are... Nu știm ce, decât să mă trezesc cu ea prin trafic, prefer să o las acasă, așa că o să traversăm și noi pe trecerea de pietoni. Bineînțeles, ca și cu o bicicletă, pe lângă Tan. E roșu. E tot roșu. E tot roșu. Și acum este verde. Domnul Cucățelul. O traversăm efectiv ca pe o bicicletă. Și sperăm că în partea cealaltă nu o să împingem până acasă. Bine, nu e distanță mare, așa că ne permitem să facem acest lucru. Dar e complicat să o iau în oraș. În varianta în care nu funcționează în parametri normali, e periculos, mai ales în trafic. Dacă pe câmp se oprește, nu contează. Aici e o altă discuție. Văd că merge bine, dar are momentele astea în care își
verde, nu e verde, e verde, nu e verde. Așa face motocicleta, n-ai cum să mergi pe. Am schimbat motocicleta pentru că nu merge cealaltă, nu. E complicat cu întreruperile alea constante. Mă pune într-o poziție ciudată prin trafic. Așa că, din păcate, experimentul de a măsura traficul cu GSA-ul sau cu SVM-ul s-a dovedit câștigător pentru GSA. Bine, prin neparticiparea SVM-ului. O să pun imaginile în care am împins la ea, dar să vă dați seama că nu era de... Nu era de mers pe ea în starea respectivă. Aici suntem toți care facem în stânga. Și când mă refer toți, zic chiar toți. Dar cu motocicleta faci mai ușor. Pentru că toată lumea de acolo face stânga iară și de asta se blochează. Bine, traseul îl știți, așa că dacă nu se întâmplă ceva spectaculos pe drum care să merite atenția filmării, vă zic, asta a fost experimentul eșuat. Concluzia este: dacă împingi o motocicletă, faci mai mult timp decât dacă o mergi pe ea. Sper să îi dăm de cap,
pentru că nu vreau să o las așa. Îmi place mult să merg cu SVM-ul, îmi place să merg cu ea și pe off-road, abia acum am început să o cunosc mai bine, să văd cum merge și îmi place mult, numai că aș vrea să funcționeze constant. Așa că vă mulțumesc în continuare pentru vizualizări.